Vă salut, dragi consumatori de vinuri. Astăzi vom face o prezentare a unei sticle de vin de la Cramă Rătești, după cum se poate vedea și pe video. Este o sticlă de vin tip Magnum, deci cutia este mai măricică, după cum se poate vedea. Nu știu dacă se vede așa de bine în videoclip, dar are în jur de 50 de centimetri. Lemn fag, dacă nu mă înșel eu. Și aici este produsul final. Se poate preta foarte mult pentru un cadou la apropiați, la prieteni, în vizită, la familie. Pentru că eticheta e foarte drăguță. Este special pentru Horeca și magazinul de vinuri specializate. Aici avem o medalie Silver din 2017. Scrisul este în relief și sigla lor. Aici avem o baretă de susținere, după cum se poate vedea. Iar pe spatele sticlei putem vedea mai multe detalii. 13,5% alcool. Am uitat să vă spun că este din satul mare această cramă, foarte ok. Am avut la degustare foarte multe etichete din partea lor. Și cu toate astea spuse, vă aștept la Crama la Sorinescu pentru mai multe detalii.